Astăzi jucăm Stumble Guys și vreau să vă urez un nou am fericit. Eu deja, după cum puteți vedea, m-am echipat foarte bine, sunt pregătit să merg de Revelion. Și spuneți-mi unde mergeți voi, ce faceți de Revelion, dacă stați acasă sau dacă mergeți undeva, ori cu familia, ori cu prietenii. Spuneți acolo în comentarii, chiar sunt curios voi ce faceți. Și da, hai să vedem, știu că au apărut niște chestii pe shop free, după cum vedeți aici. Acest 2023 gift pack, unde este un emoji cu niște ochelari cu 2023, o față cu niște ochelari, așa, este interesant, chiar este caragios, așa. Avem niște footstep-uri, adică alea de le lași în urmă când mergi și așa, cu 2023, și hai să le luăm, le avem free, după cum puteți vedea, și avem și aici niște free prize-uri, dar hai să luăm prima oară, lăsăm free spin-urile la o parte. Astea să le punem, să punem unde e footstep-urile, le punem pe astea, așa, și la emote-uri, hai să echipăm și noi ăsta frumos, în loc cu cui să-l pun, în loc de ăsta, că cine naiba folosește, hai, adică cine zice salut în jocul acesta. Da, din păcate eu n-am cât mai multe emote-uri și astea, dar nimic, că probabil la un moment dat o să le luăm, deoarece, da, n-am băgat așa bani în joc și ce-am băgat a fost, am băgat vreo 8 euro când am luat niște oferte. Dacă vrei să vedeți cum am cheltuit gemurile acelea, 2000 și ceva de gemuri, nu mai știu, 2200, 2300, habar n-am, nu știu câte mai erau, puteți să uitați în episoadele trecute, precedente de Stumble Guys, pentru că am făcut ideile voastre challenge-uri din comentarii și apropo, puteți să lăsați și acum idei de challenge-uri în comentarii, că eu o să le citesc și chiar vreau să facă, habar n-am ce o să mai filmez după pe Stumble Guys, deci lăsați-mi voi acolo idei și de shorts-uri și de episoade normale, orice e binevenit și hai să vedem acum noi ce putem face, nu mai avem gemuri, după cum bine v-am zis că le-am cheltuit acolo, dar este bine că am luat mai multe chestii, skin-uri și așa, lasă că le vedeți voi pe episod și hai să dăm și cu free spin-urile astea și după intrăm într-un mes să vedem dacă... Cum arată emote-urile astea și footstep-urile, dacă arată bine, ia să vedem cine pică, epic, te rog. Se putea, uite, mi-l dă pasta de plajă, băi, eu sunt iarna, e iarna fără și mie îmi dă pasta de plajă, mă. Ce fac eu cu asta de plajă, că mie mi-e frig acum iarna. Hai să vedem acum al doilea lucky spin și hai să vedem cine pică, bam, ce-ar fi legendară. Bă, cât de aproape ar fi fost, bă, era ca lumea și regele ăla, dar avem 5 gemuri, ia, 45 de gemuri putem să facem, n-avem ce face cu astea 45 de gemuri, dar hai să intrăm acum într-un meci, după cum puteți vedea, v-am și la început, sunt echipat, gata, mă duc de Revelion, cânt, eu sunt cântăreț aici, uitați-vă la mine, hai să intrăm într-un meci, să vedem ce putem face în acest meci, să vedem, poate câștigăm și meciul ăsta, doamne ajută, cine știe, ar fi foarte bine, dar hai să vedem cum procedăm, cum arată emote-ul acela și footstep-urile alea. Dacă sunt șmechere sau nu. Oricum, acesta a fost ultimul live, cel de seară, că postez videoclipul ăsta următoarea zi și așa. Dar, da, revenim cu noi live-uri în 2023. Nu știu dacă de pe 1 ianuarie, probabil, dar nu promit nimic, dar cred că de pe 2 o să fac, pe 2 chiar o să fac, cel mai probabil. Și ia să vedem, mamă, toată lumea are emote-ul ăsta, deci toți și-au pus emote-ul ăsta și hai să dăm și noi ăsta, 2023, mă, da. Spuneți-mi dacă sunteți bucuroși că a început un nou an sau, nu știu, a fost un an bun 2022 pentru voi sau nu? Spuneți-mi și voi acolo în comentarii. Pentru mine, băi, eu să zic că acum spre final chiar a fost un an bun. Adică pot să zic că... Da, cred că a fost un an bun și așa, adică am făcut foarte multe chestii, nu neapărat pe final, dar pe final s-a dovedit că este un an bun, deci da, și chiar îmi doresc ca în 2020, mama, zis 2023 că a fost un an bun, în fine, 2022 am vrut să zic, dar bă, dacă sunt și eu atent aici, așa, deci în 2023 sper să fac și eu foarte mulți abonați, să fac o comunitate cât mai mare și sper să nu mai cad eu la astea în Stumble Guys, să mă descurc cât mai bine și să ajung printre primii, așa, în sfârșit. Deci da, obiectivul meu în 2023, unul din obiective, de fapt, pe YouTube ar fi, da, și să fac, nu știu, aș vrea să fac 50.000 de abonați, deci cu ajutorul vostru chiar se poate. Eu zic că se poate, am făcut în ultima lună 6.000 de abonați și m-am uitat recent, adică astăzi m-am uitat, de pe 20 până pe 29 am făcut în jur de 4.000 și ceva de abonați, ceea ce este un număr foarte mare și eu zic că dacă ținem tot așa, putem să ajungem lejer la 50.000 de abonați, dacă nu chiar mai mult. Depinde totul de voi și sper că vă place acest tip de conținut și da, lăsați acolo un like, un subscribe și dați-le și voi share la prietenii voștri ca să afle și de mine, prietenii voștri, că cine știe cum devenim și noi o comunitate cât mai puternică și chiar îmi doresc asta. Și mi-a mai descris un canal, aveți linkul în descriere și o să postez și acolo când mai multe jocuri, diferite jocuri, probabil o să postez și cu Stumble Guys și de-astea, dar acolo o să postez orice joc,
orice ar fi, în principal ce nu vedeți pe canalul acesta, dar probabil o să mai apară și din ce e pe canalul acesta, mamă, cum am dus aici. Dar da, hai să facem și 1000 de abonați acolo, eu zic că se poate, avem 780 sau ceva de genul și chiar ar fi o surpriză pentru 2023, așa de început am să facem 1000 de abonați, dar totul depinde de voi și sper să vă placă conținutul pe care o să-l fac și acolo, dar da, hai să vedem. Am ajuns în runda finală, mă? Păi runda finală, nu? Lost Temple, ia să vedem, mamă, deci trebuie să trec primul aici, mă, ia să mă grăbesc eu puțin așa, dați-vă la o parte, băieți, că nu e bună, trebuie să trec și eu cât mai departe, sper să nu mă lovesc de astea, mamă, cerea să mă lovesc, dacă mă loveam, mă duceam naiba pe bune și era cam grav, dați-vă la o parte, vă rog, ia să trecem pe aici așa, nu m-am dus, nu mă mai calific, aia e, am fost fraier, dar... Cine știe cum să mai lovești ăștia pe aici prin față? Hai mă, te rog să mă calific și așa. Pentru episod și pentru noul an. Dacă nu, aia e. Noi să fim sănătoși și să decurgem cât mai bine cu YouTube-ul. Că acesta este targetul meu pe anul acesta. Să facem 50.000 de abonați. Să ne strângem o comunitate cât mai mare. Să am... Bă, ajung... A, e ăla într-o parte, mă, și face troll. Uitați-vă la el. Sau... Ia, fii atent că îl iau. Nuuu! Aulă! Da. Aia e, ne-a făcut-o David Gamer. Bă, David Gamer e român? Deci cred că a mai fost la mine pe live-uri. Bă, David Gamer, dacă ești român și... Lasă-l acolo în comentarii dacă vezi acest episod. Dar mi se pare că ai mai fost la mine pe live-uri, nu știu. În fine, sper să nu vorbesc prostii și așa, dar... Da. Deci, vă urez un nou an fericit. Sper să vi se îndeplinească toate dorințele, să faceți ceea ce v-ați propus, toate... Toate obiectivele voastre să vi le îndepliniți și să fie un an cât mai bun, cel mai bun al vostru și al meu, Doamne ajută, hai să facem și noi peste 50.000 de abonați anul acesta, chiar îmi doresc să ajung la suma asta și să ne strângem o comunitate cât mai mare, vreau să fac, momentan vreau să ajung momentan așa de început de an, vreau să am la fiecare episod peste 100 de like-uri și chiar îmi doresc asta și peste 1000 de vizionări și așa la fiecare episod, deci totul cu ajutorul vostru. Apăsați acolo pe butonul de like, deoarece mai mult o secundă nu durează și nu costă nimic, deci da. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine în 2022, noi ne revedem la anul, aș putea, am făcut și o mică glumiță, nu vă supărați pe mine, haha, cea mai mare glumă, da, știu. Și da, nu uitați să vă abonați, ne revedem la anul, cum am zis, și pa, pa!